Toată lumea, eu ăsta Andrei, a venit cu un episod. De fapt, un episod e un anunț. Mi-am găsit contul de game. Deci îl căutați, dați unde se caută și căutați așa. Bossul joacă. Vedeți, mă, bossul joacă. Căutați și vă dă primul sau nu știu care. Uite așa. Cu un 8. 2 videoclipuri. M-am abonat cu câteva contactare mele. Îmi dați like. Și acestea sunt lucruri pe care le... Și toți cei 20 de abonați care s-au uitat la mine, la moi, să dea like și abona. Ați înțeles? Că de nu mai continui. Deci am două. Și cam atât cu